Moșule, câte cadouri ai! Fila, să faceți poză! Poezie, poză! Făceam poză! Hai să vedem! Moșule, să dăm asta jos, să dăm. Moșule, ce tânăr ești! Nu furați, că să vedem! Mere să faceți poză, toți în filă! Moșule, te grăbești? Dar cine a stins lumina? Stinge lumina! La Moșule, haios mai ești! Becurile. Dar asta la ante? Ochelarii mei. Moșu, dar ochelarii de unde era? Grădinița de copii. Sună iarbă puțin. Poezie. Da, zi. Unul per volta, da. Hai, pictați. De ce? Nu vă înghesuiți! Io parlo tutto. Come te vuoi? Și cântați și